În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Prin mâncarea din pom, am murit oarecând cu sfatul șarpelui înălțându-mă și izgonit din dumnezeiască mărirea ta, m-am făcut eu păcătosul, pentru aceea m-am omorât de păcat, Mișelul. Deci, iubitorule de oameni, tu, ca un singur lesne spre împăcare, fă-mă al raiului locuitor. Toate părăsindu-le suflete, gândește-te la ceasul tău cel de pe urmă și ia aminte de sine spre ieșire, gătindu-te, ca nu cândva, venind moartea, fără de veste să te cuprindă aflându-te negătit. Deci te roagă Domnului pururea priveghind și lăcrimează. Dumnezeule, cela ce ești fără de început, cu dumnezeiasca ta putere, omoară cugetul patimilor ce mă supără și necuvioasele mele mișcări potolește-le ca un milostiv, dându-mi iertare greșalelor, ca un lesn iertător, ca un îndurat și iubitor de oameni, pentru bogăția bunătății tale. Sfântă dumnezeiască mireasă, pe mine curat, smerit și cucernic, blând, lin, împodobit, drept și cuvios, adevărat viteaz înțelept, îndelung răbdător, bun îndurător și întreg, neîntinat, fără prihană și fără spurcăciune mă fă, și lângă acestea și părtaș raiului. Aprindere m-am făcut a dezmierdării cele urâte, izvoditor al greșalelor și dascăl al patimilor, povățuitor al poftelor, pricinuitor al curviei, sfătuitor al cumplitei nestâmpărări și încă și de gândirea acestora mă îndulcesc, ci Tu, prea curată, izbăvește-mă de toată pierzarea. Cumplit mă tulbură apele cele rele ale păcatului, durerile iadului mă înconjoară și cursa cea sufletească a morții mă întâmpină. Deci către Tine, stăpână milostivă, strig cu durere din inimă, grăbește acum de mă repește din moartea deznădăjduirii și din iadul pierzării. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe ceea ce este mărirea a toată lumea, care din oameni a răsărit și pe Stăpânul a născut ușa cea cerească, pe Maica Fecioară să o lăudăm, cântarea celor fără de trupuri și podoaba credincioșilor, că aceasta s-a arătat cer și biserică dumnezeirii, aceasta peretele cel din mijloc al vrajbei l-a stricat, pacea a adus și împărăția a deschis. Deci pe aceasta, având o tărie credinței apărători, avem pe Domnul, ce s-a născut din trânsa. Îndrăznească dear, îndrăznească poporul lui Dumnezeu, că aceasta va birui pe vrăjmaș ca un atotputernic. Mărturisirea voastră, sfinților, cea din priveliște, am fricoșat puterea dracilor și din înșelăciune pe oameni a slobozit. Pentru aceasta și tăindu-vi se capetele a strigat, să fie, Doamne, jertfa sufletelor noastre, bine primită înaintea Ta, că pe Tine, iubindu-Te, am defăimat vremelnica viață, iubitorule de oameni. Minunat este Dumnezeu întru sfinții Săi, Dumnezeul lui Israel. O, cât este de bună neguțătoria voastră, sfinților, că sânjuirile v-ați dat și cerul le-ați moștenit și în vreme trecătoare pătimind, în veci vă bucurați. Cu adevărat bună este neguțătoria voastră, că lăsând cele stricăcioase, cele nestricăcioase ați luat și împreună cu îngerii dănțuind, lăudați neîncetat pe treimea cea de o ființă. Sfinților celor de pe pământul Lui, minunate a făcut Domnul toate voile sale întrânși. Prea lăudaților mucenici, pe voi pământul nu v-a ascuns, ci cerul v-a primit, deschisul sau vouă ușile raiului și înăuntru fiind, de pomul vieții vă îndulciți, rugați-vă lui Hristos să dăruiască sufletelor noastre pace și mare milă. Fericiți sunt pe care i-ai ales și ai primit, Doamne! Care desfătarea vieții rămâne neîmpărtășită de întristare? Sau care mărire stă pe pământ neschimbată? Toate sunt mai trecătoare decât umbra,
toate mai înșelătoare decât visurile, o clipeală și pe acestea toate moartea le apucă, ci într-o lumina feței tale Hristoase și într-o îndulcire a frumuseții tale pe care i-ai ales, îi odihnește ca un iubitor de oameni. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Bucură-te, auzi de la noi, Stăpână Născătoare de Dumnezeu Fecioară, ceea ce ești odorul cel cinstit a toată lumea, făclia cea nestinsă, lăcașul celui neîncăput, biserica cea nerisipită, bucură-te din care s-a născut mielul, cel ce ridică păcatul lumii. Ca niște ostași buni, cu cuget crezând, de îngrozirile tiranilor, neînfricoșându-vă sfinților, cu o sârdie ați venit la Hristos, ridicând cinstita cruce și săvârșind alergarea, ați luat din cer biruința. Mărire celui ce v-a întărit pe voi, mărire celui ce v-a încununat, mărire celui ce lucrează prin voi tuturor tămăduiri. Minunat este Dumnezeu întru sfinții săi, Dumnezeului Israel. Pentru durerile sfinților, care pentru tine au pătimit, milostivește-te, Doamne, și toate durerile noastre tămăduiește-le, iubitorile de oameni, rugămune. Sfinților celor de pe pământul lui, minunate a făcut Domnul toate voile sale întrânși. Pe mucenicii lui Hristos toți să-i rugăm și cu dragoste să ne apropiem către dânsii și cu credință că aceștia se roagă pentru mântuirea noastră, aceștia izvorăsc darul tămăduirilor, aceștia izgonesc taberele dracilor, ca niște păzitori ai credinței. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Gavril, zicând ție, Fecioară, bucură-te, împreună cu glasul s-a întrupat Stăpânul tuturor, întru tine, Sicriul cel Sfânt, precum a zis dreptul David. Arătat-o te-ai mai desfătată decât cerurile, purtând pe ziditorul tău. Mărire celui ce s-a sălășluit întru tine, mărire celui ce a ieșit din tine, mărire celui ce ne-a slobozit pe noi prin nașterea ta. Întru tine lauda nevoinței și vrenicia cununilor, măriții purtători de chinuri s-au îmbrăcat, Doamne, că cu răbdarea bătăilor au biruit pe cei fără de lege și cu dumnezeiască putere din cer biruința au primit. Pentru rugăciunile lor dăruiește-ne nouă mila ta cea mare. Fericiți sunt pe care i-ai ales și ai primit, Doamne, stăpânirea morții Hristoase, surpând-o, nestricăciune pământenilor ai izvorât, și cei ce cred întru tine nu mor, ci viețuiesc întru tine. Drept aceea odihnește, Doamne, sufletele robilor tăi și așează cu sfinții tăi, pentru rugăciunile născătoare de Dumnezeu, dăruind lor milele tale. Sufletele lor într-o bunătăți se vor sălășlui și seminția lor va moșteni pământul. În loc luminos, în ceata drepților, odihnește, Mântuitorule, pe cei mutați la tine, că spre tine și-au pus nădejdile iubitorile de oameni. Primește rugăciune pentru părinți și fii, a cărora să vârșim pomenirea și îndreptează ca cel ce ești mult milostiv. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Minunea minunilor întru tine, ceea ce ești cu daruri dăruită, văzând zidirea se bucură, că ai zămislit fără sămânță și ai născut negrăit pe cela ce începătoriile cetelor îngerești al vedea nu pot, pe acesta roagă-L Născătoare de Dumnezeu pentru sufletele noastre. Dreapta ta, cea purtătoare de biruință, cu dumnezeiască cuviință, într-o tărie s-a preamărit, ca aceea nemuritoare, ca o puternică a toate, pe potrivnici a zdrobit, israelitenilor prin adânc cale nouă făcând. Mâinilor prorocilor te-ai asemănat cela ce ții cu mâna ta marginile, pentru rugăciunile acestora rupe zapisul păcatelor mele cuvinte și mă răpește din mâinile vrăjmașului. Prorocește făcându-vă mintea voastră primitoare de Dumnezeu străluciri, v-ați făcut lumină, propovăduind pe răsăritul cel gândit, măriți proroci, luminătorii sufletelor noastre. Cu sânjuirile voastre cele mucenicești, fericiților,
uscând noi anul mulțimii Dumnezeilor, uscați râurile fără de legilor noastre cu dumnezeștile ploi ale sfințitelor voastre rugăciuni. Norule cel luminos al purtătorilor de chinuri, roagă pe soarele, cel ce a strălucit din norul fecioară, ca să izgonească norii cei întunecați ai inimilor noastre și de ghienă să ne izbăvească. Pe mine, cel ce pururea mă alune cu mintea și cu gânduri rele sunt tras și amăgit și nebunește cu totul m-am făcut rob vrăjmașilor, stăpână, nu mă trece cu vederea. Nemuritorule, cela ce cu moartea ta ai sfărâmat porțile și zăvoarele morții, deschide, stăpâne, celor adormiți ușile nemuririi, cele mai presus de minte, pentru rugăciunile mucenicilor tăi. Ca să ne învrednicim dumnezeieștii vieții tale, te-ai pogorât la moarte și prăpădind visteriile ei, pe noi de acolo ne-ai tras și acum, dătătorile de viață, pe cei mutați, odihnește-i. Cu stricăciunea și moartea mea luându-o, în nestricăciune o ai îmbrăcat și către petrecerea cea fără de sfârșit și fericită o ai înălțat, unde, ca un îndurat, pe cei ce ai primit, odihnește-i. Pe ceea ce a născut pe Dumnezeu cuvântul cel din Dumnezeu, să o lăudăm credincioșii că aceasta prea curată s-a făcut cele de viață celor morți, pe care, ca pe primitoarea de Dumnezeu și de Dumnezeu născătoarea, o mărim. Însuți, cela ce știi neputința firii omenești și cu milostivire te-ai închipuit întrânsa, încinge-mă cu puterea de sus ca să stric ție. Sfântă este biserica cea însuflețită a preacuratei măririi tale, iubitorule de oameni. Lăcașuri ale Duhului, făcându-vă înțelepților proroci, prealuminat ați arătat pogorârea cea către noi a cuvântului, pentru aceasta rugați-vă să se dăruiască luminare și milă celor ce cu credință vă cinstesc. Înles pe zile inimilor voastre, înțelepților, legea cea mântuitoare scrisă cu credință ați avut, pentru aceasta, de Dumnezeu grăitorilor proroci pe mine, cel rău biruit de legea păcatului, izbăviți-mă cu dumnezeștile voastre rugăciuni. Întărâtarea cea păgânească a tiranilor, vitejește o azdrobit, înălțându-vă către Dumnezeu mucenicilor, pentru aceasta strig, cu rugăciunile voastre, zdrobiți pe balaurul ce se trufește și se semețește asupra mea. Preamăriților mucenici, cei ce v-ați făcut părtași dumnezeieștilor pătimiri și împărăției celei fără de sfârșit, ce va să fie, de patimile trupului sloboziți-mă și de ghienă și de judecată, izbăviți-mă cu rugăciunile voastre cele către ziditorul. Ceea ce ești lăcaș, mai desfătat decât cerurile, pe poporul tău ce se adună în lăcașul tău acesta, ca să te laude, fă-l părtaș locașurilor celor nematerialnice, cu fierbinte rugăciunea ta, cea către Hristos, stăpânul tuturor și Domnul, pe care l-ai născut. Ca acela ce ești însuși bun și însuși mult milostiv, pe cei ce într-o bună credință s-au mutat la tine, într-o cereștile lăcașuri odihnește, unde este bucuria cea negrăită și desfătarea, unde norul mucenicilor se veselește. Tu însuți, Mântuitorul meu, te-ai arătat pe pământ fără de păcat, cel ce ridici păcatele lumii, acesteia, ca un îndurat, sufletele celor ce s-au mutat cu credință, odihnește-le în curțile sfinților tăi, în desfătarea raiului, iubitorule de oameni. Surpând stăpânirea morții, viața cea fără de sfârșit tuturor credincioșilor a izvorât, stăpâne, într-o aceasta, așează-i pe aceștia ce cu bună credință s-au mutat, trecând cu vederea toate greșalele și iertând păcatele lor, nemuritorule. Fără sămânță ai zămislit prea curată pe cuvântul cel pururea veșnic, care s-a împreunat cu noi trupește și tăria morții o a dezlegat și viața a izvorât și cu milosărdia lui a dăruit morților înviere. Munte umbrit cu darul cel dumnezeesc, privindu-te avacum, cu ochii cei de departe văzători mai înainte a vestit pe Sfântul Israel,
ce vrea să iasă din tine spre mântuirea noastră și înnoirea. Fă clintru Duhul ce arată pe cuvântul vieții și luminează plinirile pământului, cu taine v-ați arătat prorocilor, pentru aceea strig, cu rugăciunile voastre păziți făclia sufletului meu, neadormită. Ca niște râuri arătându-vă pline de ape curgătoare de viață ale Duhului și pământul adăpându-l, dumnezeiștii proroci, inima mea cea topită de uscăciune răcoriți-o pe aceasta, prea lăudaților. Înțelepților și prea lăudaților mucenici, cei ce cu picăturile sânjuirilor voastre a stins cărbunii nedumnezeirii, răcoriți-mă cu roa Duhului, pe mine cela ce mă ard de săgețile vicleanului, cele aprinse. Primind rugăciunile mucenicilor ce s-au nevoit pentru tine, Hristoase al meu, și pe vrăjmașul au biruit, răpește-mă ca un bun de la văzuții și nevăzuții vrăjmași, care pururea caută să mă omoare. Lăcaș al măririi pe tine curată, știindu-te, în biserica ta cea cinstită, adunându-ne cu credință, cu dumnezeiască cuvință cerem ajutorul tău, curată fecioară, și cu cinstită rugăciune ne mântuim. Omorând iadul, cu nebiruită puterea ta, cel ce unul te-ai socotit între cei morți, slobod Hristoase, slobozește sufletele celor binecredincioși de o sânda cea dintru dânsul pentru rugăciunile sfinților mucenici. Cela ce ca un stăpân ești vrednic, în locul tuturor, pe cei din Adam i-ai primit răsplătire și pres pentru junghierea ta. Drept aceea ne rugăm îndurărilor tale, pe cei mutați odihnește-i, dăruindu-le iertare greșalelor. Primit-ai, Mântuitorule, punere în mormânt și pe pământenii cei morți ce erau osândiți a locui în mormânturi i-ai înviat. Și acum vieții celei pururea veșnice pe cei mutați învrednicește-i ca un iubitor de oameni. Mântuitul s-a neamul omenesc prin nașterea ta, că tu ai născut nouă viața cea ipostatică, care lucrează pierderea morții și întoarce către viață, născătoare de Dumnezeu, cu totul fără prihană, stăpână. Cela ce ai luminat cu luminarea venirii tale, Hristoase, și ai strălucit cu crucea ta marginile lumii, luminează cu lumina cunoștinței dumnezeirii tale inimile celor ce te laudă cu dreaptă credință. Preamăriților proroci al lui Dumnezeu, care cu bună credință a strălucit în umbra legii și lumina dumnezeiescului dar o ați vestit, izbăviți-mă din umbra păcatului celui purtător de moarte. Către Dumnezeu de noapte mânecând, de Dumnezeu strălucite Isaia, te-ai luminat și lumina ai fost, pentru aceasta mă rog ție, pentru necata mea inimă luminează-o cu rugăciunile tale. Întinzându-vă și trupul cu cazne, zdrobindu-vă prea lăudaților purtători de chinuri, cu ale voastre mădulare ați mărit pe Dumnezeu, pe care rugați-L fericiților, ca și eu să câștig mărirea cea dumnezeiască. Cuvântul al lui Dumnezeu, prea bunule, învrednicește-mă a zămisli în pântecele cugetului meu frica ta și a naște Duhul mântuirii tale pentru mucenicii tăi care cu totul te-au iubit. Pe tine, Fecioară, cunoscându-te, Maică, a celui ce cu vrerea sa toate le-a făcut, la biserica ta năzuim, într-o dânsa cerând ca prin mijlocirea ta să câștigăm dezlegare greșalelor. Vindecând veninul morții, moartea ai primit, și boldul morții l-ai stricat, deci însuți odihnește pe cei ce mai înainte i-ai luat, dătătorile de viață, cu rugăciunile mucenicilor. Cela ce ai slobozit pe oameni din omorâre și din stricăciune, duhurile celor ce s-au mutat cu credință, așează-le în corturile sfinților tăi, de unde a fugit toată întristarea și veselia s-a sădit. De vreme ce ai deschis raiul celui răstignit împreună cu tine, Stăpâne, primește acum sufletele celor ce cu credință s-au mutat la tine, dându-le a se sălășlui în biserica celor întâi născuți. Izbăvim pe cei ce au spre tine anghira nădejdii, către limanul dumnezeieștii voi cu milostivire îi povățuiește, cu îndrăznirea ta cea de Maică, ceea ce ești binecuvântată
și cu totul fără prihană. Înconjuratu-ne pe noi adâncul cel de desubt și nu este izbăvitor, socotitu-ne-am ca oile junghierii, mântuiește pe poporul tău, Dumnezeul nostru, că tu ești celor neputincioși tăria și îndreptarea. Hristoase, cel ce ești fără de păcat, pe mine cel primejduit în noianul vieții și aruncat în chitul păcatului, răpește-mă ca pe Iona din stricăciune și către limanurile vieții, cele prea liniștite, mă îndreptează. Ceata prorocilor te roagă pe tine, care în lege ai strălucit și ție, celui mai înainte de lege au slujit Hristoase, care te odihnești întru dânsii, dăruiește tuturor dezlegare de păcate, ca un milostiv. Înconjurați fiind fericiților cu cazne și cu bătăi, de Hristos nu v-ați lepădat, pentru aceasta pe mine cel înconjurat, cu asuprelile vrăjmașului, cu rugăciunile voastre, cele către Dumnezeu, izbăviți-mă. Cu podoabele chinurilor înfrumusețându-vă, ostașa lui Hristos, către frumusețea tuturor v-ați apropiat, pentru aceasta vă rog, cu dumnezeștile voastre rugăciuni, să împodobiți neînfrumusețarea gândului meu. Marie, locașul cel curat al cuvântului, curățește inima mea de patim și vas curat al Dumnezeescului Duh o săvârșește, ca să te lau și să te măresc pe tine, cea cu totul lăudată. Ca un îndurat, dăruiește celor răposați iertare păcatelor, veșnica desfătare dându-le, unde strălucește luminarea feței tale și luminează pe purtătorii tăi de chinuri. Cu sângele cel curs din coasta ta, lumea ai slobozit, deci pe cei mutați prin credință la tine, Hristoase, izbăvește-i cu puterea patimilor tale, că tu pentru toți preț pe tine te-ai dat. Cela ce din tâi m-ai zidit cu prea curatele tale mâini și duh mi-ai dăruit și cumplit căzând la pământ, iarăși mai frumos m-ai înnoit, însuți acum sufletele celor mutați, odihnește-le. În cămara ta cea purtătoare de lumină, a se sălășlui învrednicește-ne, Doamne, pe cei ce prin credința cea întru tine au adormit, trecând cu vederea păcatele lor, ca un bun și îndurat și mult milostiv. Lăudăm-te pe tine, binecuvântată, prea curată, prin care nouă celor dintr-un tuneric și din umbra morții ne-a răsărit soarele dreptății cel neapus, că tu te-ai făcut nouă pricinuitoare de mântuire. Pe tine, născătoare de Dumnezeu, cuptor gândit, te înțelegem credincioșii, că precum am mântuit cel prea înălțat pe cei trei tineri și pe mine tot omul în pântecele tău m-a înnoit, Dumnezeul părinților, cel lăudat și preamărit. Ceata cea prea sfințită a prorocilor, te roagă, Doamne, ca să binecuvintezi cu binecuvântări duhovnicești pe cei ce te preamăresc și cu laudă strigă, Dumnezeul părinților, cel lăudat și preamărit. Dumnezeieștilor tineri, cei ce cu cereascare coreală a zbiruit firea focului, izbăviți-mă din focul cel veșnic pe mine, cela ce cânt și cu laudă strig, Dumnezeul părinților, cel lăudat și preamărit. Pentru biruințe mucenicești mărindu-vă, ați dobândit mărirea lui Dumnezeu, pentru aceea învredniciți-ne pe noi măririi celei veșnice, mucenici preamăriți, care cu bună credință cântăm, Dumnezeul părinților, cel lăudat și preamărit. Cei ce ați încetat pornirile leilor, cu pornirea cea către Domnul pe balaurul, cel ce acum se pornește asupra noastră, călcați-l, mucenici, și mă mântuiți pe cel ce strig cu cuget binecredincios, Dumnezeul părinților, cel lăudat și preamărit. Către Domnul cel născut din tine, prea bună, fii mijlocitoare, ca să mă izbăvească din ghenă și din focul cel veșnic și împărăției cerești să mă învrednicească pe mine, cel ce strig, Dumnezeul părinților, cel lăudat și preamărit. Cu strălucirile măririi tale, celei prea curate, a se lumina Hristoase, celor ce din viforul cel lumesc s-au dus la tine, dăruiește-le pe care și împreună cu mucenicii a striga învrednicește-i, Dumnezeul părinților, cel lăudat și preamărit. Nou Adam, cu adevărat făcându-se ziditorul al lui Adam,
însuți blestemul lui Adam ai pierdut. Pentru aceea ne rugăm ție, pe cei mutați odihnește-i în desfătarea Raiului Hristoase, ca un bun și îndurat. Cela ce însuți ca un Dumnezeu bun și milostiv, știi neputința firii noastre, pe toți cei ce ai mutat îi așează, unde cercetează lumina cea neapusă a feței tale, Dumnezeul părinților cel preamărit. Umbrele legii și vorbele cele acoperite de demult cu nașterea ta au trecut, Maica lui Dumnezeu, că tu ai răsărit nouă lumina dumnezeescului dar, prin care ne-am izbăvit de blestemul cel de demult preacurată, lăudând pe Dumnezeu cel preamărit. În cuptor tinerii lui Israel, ca într-o topitoare, cu podoaba bunei credințe mai curat decât aurul au strălucit cântând, binecuvântați toate lucrurile pe Domnul, lăudați-L și îl preanălțați întru toți vecii, ispitindu-vă prorocii și pentru Hristos cu nedreptat, izgonindu-vă de ispite și de munci, izbăviți-ne pe noi care cântăm, binecuvântați toate lucrurile pe Domnul, lăudați și îl preanălțați întru toți vecii. Ca niște vase ale dumnezeieștilor daruri, de Dumnezeu grăitorilor proroci, rugați-vă ca să ne facem și noi lăcașuri ale Duhului care strigăm toate lucrurile pe Domnul, lăudați și îl preanălțați întru toți vecii. Legându-vă, mucenicilor, toată răutatea vrăjmașului ați dezlegat, pentru aceasta pe mine cel ferecat cu păcate, izbăviți-mă, înțelepților, cel ce cânt, toate lucrurile pe Domnul lăudați și îl preanălțați întru toți vecii. Ceea ce ai născut pe Dătătorul de lumină, Dumnezeu, Fecioară, cu totul luminată, luminează ochii inimii mele cu lumina cunoștinței de Dumnezeu ca să cânt, toate lucrurile pe Domnul lăudați și îl preanălțați întru toți vecii. Mântuitorule, pentru rugăciunile mucenicilor, pe credincioșii cei ce ai mutat, îndreptându-i prin credință, arată-i stătător de-a dreapta ta ca să cânte, binecuvântați toate lucrurile pe Domnul, lăudați și îl preanălțați întru toți vecii. Toată întinăciunea robilor tăi, celor adormiți spălând-o cu roa iubirii tale de oameni, învrednicește-i să te laude pe tine cântând, binecuvântați toate lucrurile pe Domnul, lăudați și îl preanălțați întru toți vecii. Cela ce ai toată stăpânirea morții și a vieții, pe cei adormiți într-o credință, binevoiește să dobândească strălucirea ta, care strigă, binecuvântați toate lucrurile pe Domnul, lăudați și îl preanălțați întru toți vecii. Pricinuitoare a mântuirii și a petrecerii în vecii netrecuți și a strălucirii, te-ai făcut nouă curată cu totul fără prihană. Pentru aceasta te lăudăm toate neamurile și te preanălțăm întru toți vecii. Chipul curatei nașterii tale l-a arătat rugul cel aprins cu foc, rămânând nears, și acum te rugăm ca să stingi cuptorul ispitelor, cel sălbăticit asupra noastră, ca să te mărim pe tine de Dumnezeu născătoare, neîncetat, ca să se arate mai înainte lăcașurilor celor sfințiți de pogorârea ta Hristoase, vase alese arătat pe prorocii tăi, prin trânsii mai înainte arătând cele ce vor să fie, prin care te rugăm să dăruiești nouă îndurările tale. Arătatu-te ai prorocilor, stăpâne, pe cât puteau să vadă strălucirea ta, cu ale cărora rugăciuni, fă-ne primitori curatelor străluciri celor întru tine, curățind sufletele noastre de patimile cele din păcat. Trupul dându-vă spre bătăi mucenici, taberele dracilor le-ați muncit și mintea v-ați păzit nerănită. Pentru aceasta, cu rugăciunile voastre, tămăduiți inima mea cea rănită cu săgeata răutății. Se rănea nebunia gonacilor, aducând asupra voastră durerile răniților cinstiților mucenici, cei ce sunteți apărători ai credinței, pentru aceasta tămăduiți și cumplitele dureri ale sufletului meu și rănile inimii mele. Oștile îngeresc se fricoșează, văzând pe dumnezeiască strălucirea Tatălui, ținindu-se în mâinile tale negrăit și asemănarea ta având, ca pe oameni să-i îndumnezească, Maică Fecioară, ceea ce ești cu totul fără prihană. Iartă ca un Dumnezeu iubitor de oameni și milostiv zidirea ta și odihnește în lecașurile sfinților tăi, unde toți mucenicii se veselesc,
pe cei ce s-au mutat cu credință din aceste vremelnice mult milostive, cela ce ai adâncul milei, care prea biruiește greșelile robilor tăi, pe cei ce ai ales primindu-i odihnește în sânurile lui Avram, iubitorule de oameni, și împreună cu Lazar într-o lumina ta sălășluiește-i. Izbăvitor și mântuitor, făcându-te al neamului omenesc prin răstignire, pe cei ce ai mutat acum de la noi, ca un făcător de bine, dumnezeiștii desfătării învrednicește și vieții celei nestricăcioase și veseliei și strălucirii. O, minunile tale preacurată, cele mai presus de minte, că tu, Fecioară, singur ai dat tuturor, de sub soare a înțelege minunea cea prea nouă a nepriceputei nașterii tale preacurată, pentru aceasta toți te mărim. Pe purtătorii de chinuri a lui Hristos, veniți toate popoarele să-i cinstim cu laude și cu cântări duhovnicești, pe luminătorii lumii și propovăduitorii credinței, pe izvorul cel pur recurgător, dintr-o care izvoresc credincioșilor tămăduiri, cu rugăciunile lor, Hristoase Dumnezeul nostru, pace lumii tale dăruiește și sufletelor noastre mare milă. Ostașii aceștia ai marelui împărat s-au împotrivit tiranilor, vitejește au defăimat muncile și toată înșelăciunea o au călcat și după vrenicie încununându-se, cer de la Mântuitorul pace și mare milă. Pe voi, prealăudaților mucenici, nici scârba, nici strâmtorarea, nici foamea, nici izgonirea, nici bătăile, nici uțimea fiarelor, nici sabia, nici focul cel îngrozitor, a vă despărți de Dumnezeu n-au putut, ci mai vârtos cu dragostea cea către dânsul, ca în niște trupuri străine nevoindu-vă, firea o ați uitat, moartea defăimând. Pentru aceea și după vrenicia durerilor voastre plata ați luat, cerești împărății, moștenitor v-ați făcut, rugați-vă pentru sufletele noastre. Veseliți-vă, mucenicilor, în Domnul, că cu luptă bună v-ați luptat și v-ați împotrivit împăraților și pe tirani ați biruit, de foc și de sabie nu v-ați înfricoșat, fiarele sălbatice mâncând trupurile voastre, lui Hristos împreună cu îngerii cântare înălțând, cu nun din cer ați luat, cere să se dăruiască lumii pace și sufletelor noastre mare milă. Cu lucrul arătând Mântuitorul meu că Tu ești învierea tuturor, cu cuvântul cuvântule pe Lazar din morți l-ai sculat, atunci zăvoarele s-au și sfărâmat și porțile iadului s-au cutremurat, atunci oamenilor moartea somn s-a arătat, ci cela ce ai venit să mântuiești zidirea ta, iar nu să o osândești, pe cei ce ai ales odihnește-i ca un iubitor de oameni. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, bucură-te, Marie, născătoare de Dumnezeu, că ai născut pe Împăratul, Mântuitorul și Luminătorul tuturor viacurilor. Ție ne rugăm, Mântuitorule, pe cei mutați, învrednicește împărtășirii tale celei dulci și sălășluiește în corturile dreptilor, în lăcașurile sfinților tăi și în sălașurile cele cerești, cu îndurarea ta trecându-le cu vederea greșalele și dăruindu-le lor odihnă. Fericiți sunt cei pe care i-ai ales și ai primit, Doamne. Nimenea fără de păcat din oameni a fost, fără numai Tu, unule fără de moarte, pentru aceasta, pe robii Tăi, ca un Dumnezeu îndurat, în lumina așazei, împreună cu cetele îngerilor, cu îndurarea Ta, trecându-le cu vederea fără de legile și dându-le lor iertare. Sufletele lor într-o bunătăți se vor sălășlui și seminția lor va moșteni pământul. Mai mult decât cele văzute sunt făgăduințele tale, Mântuitorule, pe care ochiul nu le-a văzut și urechea nu le-a auzit și la inima omului niciodată nu s-au suit. Rugăm-ne ție, dar, Stăpâne, cei mutați la tine, binevoiește să le dobândească, dându-le și viața cea veșnică și pomenirea lor în neam și în neam. De crucea ta, veselindu-se arătat, cu nădejde robii tăi s-au mutat către tine, iubitorile de oameni, cărora acum izbăvire pentru păcatele lor, crucea ta dăruiește-le și sângele tău cel vărsat pentru viața lumii, îndurarea ta iertându-le greșalele și luminându-i cu lumina feței tale. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii veciilor. Amin.
Pe Hristos, cel născut al Tău, îmblânzește-L, Maică Fecioară, ca să dea iertare greșelilor robilor Tăi, celor ce cu bună credință născătoare de Dumnezeu Te-au propovăduit și cu cuvântul adevărat au învățat și strălucirii sfinților și luminării să-i învrednicească într-o împărăția Sa. Prin mâncare a scos vrăjmașul pe Adam din rai, iar prin cruce pe tâlharul a băgat Hristos întrânsul pe cel ce strigă, pomenește-mă când vei veni într-o împărăția Ta. Mulțimea cea fără de număr a pătimitorilor, a arhiereilor și a înțeleptelor femei și a preamăriților proroci, te roagă, Iisuse Dumnezeule, dăruiește tuturor iertare greșelilor ca un însuți iubitor de oameni. Cei ce călătoria cea preasfințită o a săvârșit, puznicii lui Hristos, dinpreună cu sfinții erari și cu prorocii, v-ați învrednicit a locui în cerească cetate cu îngerii veselindu-vă. În lumina cea neînserată așează Hristoase pe cei ce ai mutat, trecând cu vederea greșelile lor ca un Dumnezeu îndurat, ca să mărim făcătorile de bine, mila Ta cea bogată. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Hristoase Dumnezeule, Cel împreună cu Tatăl, Cel mai înainte fără început și cu Sfântul Tău Duh, toți mărim iubirea Ta de oameni strigând, pomenește, Doamne, pe robii Tăi în ceasul judecății. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, ca pe un palat desfătat și scaun al măririi și nor luminos, cu cântări te mărim, prea curată Fecioară, și te rugăm, risipește norii cei prea cumpliți și patimile sufletelor noastre. Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile prea curatei Maicii Sale și ale tuturor sfinților Săi, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. Amin.